Bun găsit, sunt Cornelia Ionescu și de la această oră vreau să rămâneți alături de mine. La emisiunea Online Story vom discuta despre subiectul cel mai fierbinte al începutului de an. Ana Maria Prodan are un nou iubit, un bărbat foarte interesant, un boxer profesionist cu foarte multe lupte câștigate în acest moment. Este o surpriză pentru toată lumea ca Ana să ia decizia să își arate noul partener de viață. Ea a decis anul trecut să stea un pic în umbră și să păstreze o discreție în privința vieții private. Dar cum totul a decurs atât de repede și probabil atât de frumos pentru ea, ei bine, și noi, cei de pe Plaiurile Mioritice, am aflat cine este cel care a cucerit-o cu adevărat și cel care a determinat-o să zâmbească din nou. Ana Maria și-a postat și o serie de imagini cu Ronald Gabriel pe adresele ei de socializare. Mulți au interpretat și declarațiile ei, au spus că Ana a dat câteva informații exclusive pentru presa din România, însă să le aducem aminte celor de acasă că tot ce a povestit Ana despre iubitul ei a fost la finele anului trecut, la o serie de evenimente în care ea a fost premiată. Acolo ne-a declarat și nouă la Wow News că are un bărbat lângă ea care o apreciază la justa valoare. Însă nu ne-a dat detalii. În emisiunea de astăzi veți vedea imagini cu Ana Maria Prodan din America alături de iubitul ei, dar, așa cum v-am și obișnuit eu pe dumneavoastră, veți afla și lucruri interesante, lucruri noi, de la cel mai bun prieten al Anei, Adrian Pescariu, cel care a fost și în America, în vacanța nebună a Prodancei, și sper să rămâneți alături de mine și să comentați pe adresa de YouTube tot ce se întâmplă în viața impresarei în acest moment. Invitatul meu este Adrian Pescariu. Bună, Adrian! Bună, Cornelia, te pup! Mă bucur să vin pentru prima dată la tine în casă, să zic așa. Îți doresc la început de an să ai un an magic, plin de succes, așa cum a fost și până acum. Și vreau să spun că sunt un mare fan al emisiunii tale și cred că ai cea mai mișto emisiune online, să știi, fără nicio modestie. Mulțumesc din suflet pentru că sunt cuvinte frumoase, cuvintele care se potrivesc în principal pentru cei care realizează emisiunea și pentru oamenii de acasă care se uită în număr foarte mare la ea de fiecare dată și mai ales la emisiunile pe care eu le-am făcut despre Ana. E un lucru special. Oamenii care ne privesc știu că anul trecut și noi am fost premiați și eu am fost premiată pentru această emisiune în principal. Și ne-am văzut acolo cu toții și Ana Maria câștigase un premiu important. Femeia anului, exact. Era un moment de bucurie, cum este un moment de bucurie și acum, nu-i așa, Adrian? Exact, este un moment foarte frumos în viața Anei și, bineînțeles, în viața celor care o iubesc și care stă alături de ea. Este, să știi, sincer îți spun și uite, îți spun în exclusivitate, pentru că eu niciodată de când sunt prieten cu Ana nu am apărut undeva sau nu am oferit vreo declarație în care să vorbesc despre ea și cu atât mai mult despre viața ei privată, pentru că astea sunt niște decizii pe care ea trebuie să le ia și ea simte atunci când este momentul cel mai potrivit să o facă. Dar astăzi, de dragul tău, am zis că, și fiind un prilej atât de frumos, am zis că trebuie să împărtășim și cu tine acest, să împărtășim, zic, pentru că trebuie să recunosc că înainte să vin aici, am întrebat-o pe Ana, i-am spus că m-a invitat și a zis, du-te, Peschi, nicio problemă.
Mă bucur, Ana nu este în București și atunci exact. Mie mi-a fost foarte greu să iau și legătura cu ea. Mai are de filmat anumite lucruri. Exact. Și mă bucur foarte tare că, în schimb, ai venit tu așa... ca să o reprezinți cumva, pentru că noi cu toții suntem prieteni și chiar împărtășim ce, cu Ana tot ce îi se întâmplă frumos. Cum este iubitul ei în realitate? Adică toți oamenii îl văd în acele imagini. Îl văd frumos, interesant, atașat de Ana. Dar cum l-ai văzut tu, Adrian? Păi eu ce aș vrea să-ți spun despre el este faptul că mie mi se pare, cred, cea mai frumoasă persoană. Frumoasă mă referă așa, cu totul, ca și caracter aspect, exact, suflet. Deci mi se pare, nu știu, mi se pare cea mai specială persoană pe care am văzut-o până acum, pe care am văzut-o eu lângă Ana. Mi se pare că ea este foarte, foarte, și ziceam că eu chiar o cunosc. Mi se pare că este foarte, foarte fericită. Este foarte liniștită și cred eu că are și planuri mai mari decât atât de viitor. Este îndrăgostită, Ana? Este altfel, nu-i așa? O văd fericită. O văd fericită, exact. Îndrăgostită, cred că doar ea poate să știe cu adevărat atunci când este, dar noi, cei care o vedem foarte des, bineînțeles că facem diferența și vedem că e ce trebuie. Ana, e happy, da. O cunoaștem noi. Exact. Cea cu sufletul pe buze, fără urmă de tristețe în ochi, așa cum s-a întâmplat în ultima perioadă. Cum l-a cunoscut Ana pe Ronald? Așa poți să-mi spui un pic din casă? Păi o să-ți spun așa, în mare. Tot a fost inopinant. Ana a mers la masă, invitată de niște prieteni comuni ai lor. În America. În America, exact. La masa de Crăciun, mai exact. Și ei cred că se știau. Se cunoșteau mai de mult. Exact, da. Cred că se știau. Dar tot ceea ce pot să zic este că a fost o chestie așa... O explozie atunci a fost. Exact, exact. La prima vedere, din ambele părți, știi? Deci, efectiv, el când a vrut să intre în casă, Ana i-a deschis ușa să intre, pentru că așa s-a nimerit, nu? Că, pentru că ei și filmau în contextul respectiv, era și o filmare acolo în casă, se desfășura așa filmarea pentru reality show-ul ei. Și a fost cea care a deschis ușa și el a dat să intre în stânga, ea s-a dat să-i facă loc, s-au ciocnit așa priviri chestii, a intrat, l-a poftit la masă, fără să-l întrebe dacă e de acord sau nu să apară în reality show. Am înțeles că colegii Anei l-au cablat, eu spun am înțeles pentru că în secunda eu nu eram acolo, știu din povestea ei. Și de acolo au început să vorbească, să se cunoască, exact. Ei serveau în acel moment sarmale. Ana l-a servit, bineînțeles, și pe el. El a spus că nu mănâncă sarmale pentru că abia a venit de la antrenament și trebuie să păstreze... Da, ei au o dietă. Exact, acolo. Exact. Ana i-a împins farfuria. El de politețe a mâncat, exact, pe urmă l-a servit cu cozonac. Dar să le spunem celor de acasă și poate și contextul. Ana are pe sora ei în America, soțul, de fapt cumnatul ei, deține o sală de sport acolo și poate așa în contextul ăsta a ajuns și să-l invite pe Ronald la... La masă. La acea masă de Crăciun,
care a schimbat practic totul, din două persoane care se cunoșteau și care au mai vorbit din când în când, pentru că distanța asta este foarte mare și nu poți să ai o altfel de legătură, a existat un miraj, o magie a Crăciunului, uite așa, o baghetă care i-a făcut să fie mai aproape unul de celălalt și chiar să fie lipiți, așa, exact, pentru că am văzut exact. Și vă vom prezenta și o serie de imagini din America, alături de Ana și de Ronald. Și el este foarte, foarte atent, așa, foarte grijuliu, foarte, ai văzut, o ajută să se îmbrace, să pună sacoul, pardesiul, inclusiv o să vedeți în imaginile care urmează, pentru că eu am văzut înainte, mi-a prezentat Cornelia despre ce este vorba. O să vedeți un gest pe care zic eu că rar cred că îl face un boxer până la urmă, nu? Pentru că știi că sunt mai... Na, mai rigizi, așa, exact. Mai serioși. Sunt niște imagini pe care le avem din America. Sunt și români paparații de ocazie care s-au gândit la noi și ne-au trimis acea filmare cu cei doi plimbându-se prin... pe acolo, prin cele mai frumoase locuri din Florida, pentru că este superb în acea zonă din Las Vegas și el era clar foarte atașat de Ana. După Crăciun s-au întâlnit, au vorbit și am văzut că au fost prezenți și la un stadion undeva. Exact, sunt imagini la... pe care Ana exact. L-a prezentat pe adresa ei de Instagram. Exact, exact. Au participat împreună la un eveniment. Urmează foarte curând să vină și el în România. Vine în România? Da, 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 da. Au cât la de fel curând? Ceva destul o, de curând. Vezi, dumneavoastră cât de curând, vă vom fi și noi pe au, bază. Au ceva evenimente care trebuie să onorate împreună. Și probabil că în perioada aceasta va rămâne va deci rămâne prin zonă. Tu nu ai fost la masa de Crăciun, în schimb nu, ai nu. Fost după exact, masa de Crăciun și oricum... ai văzut mereu împreună așa. Ana cum se comportă? Ana este este așa cum este ea când se simte bine, când este fericită și când este, cum să zic eu așa, când se simte bine în preajma cuiva. Când se simte, cum ți-a zis ție, măi Adrian, nu știu, sunt foarte atașată de băiatul ăsta sau, mă rog, a găsit o expresie din asta de ei. Este foarte exact așa s-a, exprimat chiar zilele trecute. Am ieșit la masă cu niște prieteni comuni și bineînțeles că acum toată lumea o întreabă cum e. Și cum e unicul, exact, că așa exact, zice exact, exact. Cum este situația în acest moment și Ana chiar ne-a spus că... Și am auzit încă o dată, bine știam lucrul ăsta, dar am auzit și atunci că este foarte ok, foarte fericită, se simte foarte bine și deocamdată se bucură de moment. Am văzut că și copiii ei care au fost în America l-au acceptat foarte ușor și l-au plăcut foarte mult, exact. Și au avut o conexiune foarte, foarte, foarte bună. Nu i-a fost greu să plece din America și să-l lase pe Ronald acolo? A plecat cu lacrimi în ochi sau păi nu cred că i-a fost, sau cu sufletul strâns? Nu cred că i-a fost, nu cred că i-a fost greu pentru că a venit de puțin timp. Avem câteva evenimente și mai are câteva emisiuni de înregistrat. După care
Vă pleca din nou în America. Vă pleca din nou în America, pe urmă vine el, adică are... Exact. Știu că va pleca. Am impresia că el o să vină înainte să plece și cel mai probabil o să meargă împreună. Este ca un cuplu adevărat. Exact. Va sta la el, va sta la ea, la Snagov, el, nu? Asta este, nu mai știu. Posibil. Are o casă destul de mare, Ana, că nici nu te întâlnești pe acolo dacă nu vrei. Da. Atât tu ai fost și știi, exact. Da, atât de frumoasă și este opulentă, este acea casă din... Este o casă care o reprezintă pe ea. O reprezintă până la ultimul pahar, dacă asta să mă gândesc. Ei au petrecut și Revelionul împreună. Da, da, toată perioada cât ea a stat în America, mai exact în jur de 3 săptămâni. Păi 3 săptămâni a fost o iubire nebună americană, un vis exact. Practic o poveste de dragoste ca la Hollywood. Exact, dar m-am bucurat atât de mult, ți-am spus, pentru că îmi doream și noi, toți care suntem aproape, ne doream să cunoască ceea ce merită. Să cunoască pe cineva care să o facă într-adevăr. Exact, exact. Fericită. Și e foarte, foarte greu pentru că Ana, după cum tu știi, ești prietenă cu ea de o viață și e o persoană care e foarte, foarte greu îi se potrivește cineva alături, știi? Da, și trebuie să fie foarte puternic, la fel. Asta, pe la asta mă refer, exact. Exact. El ce zodie e, știi? Nu știu ce zodie Uite, este. Nu știi ce zodie, dar aflăm noi că ne uităm la data lui de exact, naștere. Exact. Cam știu eu ce persoane îi plac Anei. Și cu siguranță o să mai vorbim foarte mult pe marginea acestui subiect. Însă aș vrea să te întreb, dacă Ana îi spune lui Ronald unicul, poți să dai așa un pic din casă și să ne zici cum îl alintă, cum o alintă el pe ea? Sau cum i-a zis în perioada în care era în America? Păi, îi zice simplu Ana, îi spune într-un alt mod. Un darling, așa eu că sunt sigur că eu sunt sigur că răspunsul pe care vrei tu să-l afli, îl știe doar Ana, pentru că ea e cu el Tot timpul și atunci când probabil au loc aceste discuții. Înseamnă că... Dar tu când ai văzut, îi spune el, Ana? El este un bărbat adevărat. Îți dai seama că nu folosește... Da, poți să-i spună simplu Ana. Nu folosește, exact, nu folosește apelative de genul ăsta așa oriunde. Dar sunt sigur că... Oameni de față. Asta, sunt sigur, băi. Exact, că probabil există un astfel de alint. Dar probabil nu știu doar ei. Dacă vrei, îl aflu pentru tine. Da. Până iese emisiunea, vreau să știu cum alintă el. Și chiar la final vreau să îți mai pun o întrebare legată de iubitul Anei. Dacă cunoști câteva amănunte legate de Ronald, în sensul în care el este stabilit acolo în America, da? Asta aș vrea să știu. Dacă este stabilit de câțiva ani, dacă el are reședința acolo, dacă vrea să se mai întoarcă în țară, ce ai aflat? Uite, permite-mi să fiu sincer cu tine și să îți spun că oricum o parte din răspunsuri nu aș ști să ți le spun exact, pentru că zicea, nu am făcut pe FBI-ul sau chestii de genul. Dar și ce aș putea să știu, nu consider că ar fi frumos să dezvălui eu. Eu pot să-ți spun absolut orice vrei tu despre prietena mea, despre Ana, pentru că despre ea știu ce să-ți spun. Despre el e adevărat. Ce am văzut noi prin ziare, el a fost unul dintre cei mai buni pugiliști amatori din România. Exact. A plecat în America pentru a intra în circuitul profesionist. Unde are o carieră exact fabuloasă. Floyd Mayweather este antrenorul lui, pentru cunoscători, Floyd este cel mai mare pugilist al tuturor timpurilor și este clar că viața lui sportivă se desfășoară acolo în America.
e plecat de ceva vreme, am văzut că a câștigat și niște titluri la profesioniști, are foarte multe partide câștigate, de aceea întrebam într-un fel dacă el este stabilit acolo sau nu. Astea le-am văzut noi pentru că ziariștii sunt curioși să vadă cine este. Exact, oricum mă întrebe așa că să mă întreb, dar tu oricum știi totul. Informată, eu îți mulțumesc mult de tot că astăzi ai venit alături de mine și mi-ai dat câteva detalii din viața Anei și din viața pe care ea o trăiește în acest moment cu iubitul ei. Te mai aștept pe aici cu mare drag. Și eu îți mulțumesc frumos pentru invitație. Îți mulțumesc pentru vibe-ul frumos pe care mi l-ai oferit aici la tine acasă și, după cum am spus și la început, îți urez mult, mult succes și să auzim numai de bine, și curând. Și ție un an nou fericit. Știu că va apărea și filmul în care joci de Ana Maria Prodan. Va fi un film care va apărea și în cinematografele noastre. Pe 9 februarie, chiar vă așteptăm să ne fiți alături. Va fi debutul meu în cinematograf ca și actor. Va fi foarte mișto. Bine, un debut este și pentru Ana, care are rolul principal, care are rolul principal în film. Va fi un film genial, scris și regizat de Iura Luncașu. Vă așteptăm pe 9 februarie în cinematografe. O să fie ceva ce nu ați mai văzut până acum, adică ipostaze în care nu ne-ați mai văzut nici pe mine, nici pe Ana. Personajele noastre vor fi foarte, foarte mișto și vor semăna foarte mult cu cele din viața reală. De aceea va ieși, și sunt sigură că a ieșit un film minunat. Vom vorbi despre el aici, te aștept. Normal, normal. 10-11 și noi te așteptăm la premieră. Și acum te las să pleci la Brașov. Știu că aveți acolo multe proiecte tu cu Ana și sunt sigură că totul va decurge perfect așa cum se întâmplă în acest an 2024 pentru voi. Care o să fie bun pentru toată lumea. Doamne ajută! Doamne ajută! Doamne ajută să fie bun și pentru dumneavoastră. Noi ne revedem curând la o altă ediție de Online Story. Până atunci aveți o după-amiază frumoasă. Vă pup!